'cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way, so you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Salutare dragi prieteni, iubitorii șahul, sunt Corneliu, suntem pe Șah și Mat și astăzi special pentru voi vin cu o partidă, cu cea mai tare partidă din cariera celui care a fost supranumit Botvinic de Ungaria. Da. Dacă noi îl avem în fotbal pe Gheorghe Hagi, supranumit Maradona din Carpați, vecinii noștri din vest, maghiari, îl au pe Lajos Portes, într-adevăr supranumit Botvinic de Ungaria, unul din cei mai tari jucători de șah ungari. Partida dată a fost jucată de acesta în 1989, Reggio de Emilia, contra sa cu figurile negre, Nicolas de Firmian, șahist de origine americană. Și da, haideți să vedem partida dată. Lajos Portes deschide partida noastră cu mișcarea E4, da, pionul damei pleacă două câmpuri înainte, Calaf 6, imediat dezvoltarea unei figuri ușoare pe direcția centrului și el o are sub control a câmpului central E4. C4 din partea lui Portes, continuarea E6, liniștită, ideea de în viitor de a continua cu un D5, desigur în cazul dat, Calaf 3, dezvoltarea unei figuri ușoare pe direcția centrul și continuarea B6. Da, dragi prieteni, avem pe tablă anume debutul Indiana Damei. Negru planifică dezvoltarea nebunului său, anume fianchetarea acestuia și presiune maximă asupra diagonale sale mari și asupra centrului, desigur. E3, liniștită, o continuare liniștită și destul de pasivă din partea lui Portes, acesta iubea anume variația dată. Nebun B7 din partea lui de Firmian, nebunul ajunge pe diagonală și nebun D3, da, Portes începe să-și dezvolte figurile ușoare pe direcția centru, pregătirea, desigur, pregătind rocada. C5, contraatac în centru, la C5, Portes liniștit își trimite regele său în cetate. Nebun E7, dezvoltarea unei figuri ușoare și din partea, dezvoltarea nebunului pe direcția centru, totodată pregătind, desigur, de Firmian pregătește și el rocada mică și, desigur, aducerea regelui său în siguranță, în cetate. Dezvoltarea unei figuri ușoare din partea lui Portes, anume cal C3, direcția centru și D5 la cal C3, de Firmian alege continuarea D5, presiune maximă asupra centrului. Portes, dragi prieteni, alege continuarea B3, în felul dat își aduce și el în joc nebunul său, punându-l la treabă. 2-0-uri, rocada și din partea lui Nicolas de Firmian și la 2-0-uri, nebun B2, da, toate figurile ușoare ale lui Portes sunt aduse practic în joc. Cal C6, identic din momentul dat, merge și de Firmian cu ideea dată, dezvoltând figurile sale ușoare, direcția centrului. Deci turn E1, Portes anume centralizează turnul său, în ideea, desigur, în viitor, în urma unui schimb de felul dat, turnul ar lua sub control o verticală, desigur, semi-deschisă. Turn C8, de Firmian își centralizează și el turnul său, anume. La acest lucru se întâmplă un turn C1 și din partea lui Portes. Urmează centralizarea turnurilor din ambele tabere. Lovitură în centru, lovitură desigur de răspuns și centralizarea, cum am spus, turn E8, deja din partea lui de Firmian. Da. Urmează, dragi prieteni, din momentul dat, Portes alege un schimb în centru, anume lovituri după lovituri. Dama lovește anume în D5 și la damă, la lovitura dată, urmează un nebun E4. Din poziția dată, desigur, pentru de Firmian, cea mai corectă continuare, cea mai logică continuare, ar fi retragerea, desigur, a damei, anume în câmpul D6, ținând controlul asupra câmpului E5. Din poziția dată, Nicolas de Firmian alege continuarea damă D7 și retrage dama foarte neinspirată, anume în D7, ceea ce permite lui Portes de a începe un atac distrugător, practic. Acesta pentru început lovește în C6 cu turnul său, sacrifică turnul său, la lovitură de răspuns, calul își face apariția în E5 cu atac la damă și la nebun. Da, și dama și nebunul cad sub copitele, anume calului advers.
S-ar părea nimic important, dama se poate retrage, Difirmian își retrage dama în B7, însă aici Laios Porteș sacrifică și nebunul său cu șah în H7 și haideți să vedem ce se poate întâmpla practic, ce s-a întâmplat și ce poate urma. La acceptare, desigur, acceptarea sacrificiului dat, lovitură cu regele, ar urma un șah imediat cu dama în H5, retragere, din nou șah în F7, deci regele este pus practic pe goană, continuarea turnului E3 cu liftul dat și aducerea în joc a turnului, desigur mat în câteva mișcări ar urma, practic în următoarea mișcare. Din cauza dată, este obligatoriu să ar lovi, desigur, Difirmian ar lovi cu nebunul deci în G2, anume luând sub control câmpul H3, e un viitor mat, din poziția, bine, mai există o închidere până la mat, dar oricum este mat în două mutări. Din poziția dată, da, ar urma turn, G3, dragi prieteni, atac la turn, amenințare directă cu mat, singura apărare ar fi nebun F6, însă la nebun propunere desigur de schimb, desigur de dame, dar la nebun de 6 ar urma cal de 7 în felul dat, amenințare cu șah imediată. Regele, da, obligat să retrage în H8, totuși ar urma un șah pentru început, încă un șah deja cu nebunul din A3 în felul dat, la singura închidere, fie cu dama, fie cu regina, să zic cu dama, să fie cu turnul, turn, în cazul nostru, hai să fie turn E7, ar urma desigur mat în două mutări, dragi prieteni. Da, nu revenim la situația dată, nu încercăm să câștigăm material acolo unde putem crea un atac mortal, anume crea un mat. Da, din poziția dată, într-adevăr, situația, acceptarea acestui sacrificiu, anume a nebunului, ar duce la un mat eminent. Da, din poziția dată de Difirmian, într-adevăr, alege altă continuare, acesta își retrage, nu acceptă sacrificiul dat, își retrage regele anume în F8, însă, da, dama H5, Porteș imediat își trimite dama în atac, amenințare imediată, mat într-o mutare, apărarea prin nebun B4 cu atac la turn, deci Difirmian practic într-o mișcare atacă turnul și își apără poziția anume de mat, dama își face efectul său și din poziția dată, dragi prieteni, încercați și voi să găsiți o mutare cea mai logică și cea mai bună, anume pentru voi. Da, dragi prieteni, din poziția dată, într-adevăr, și eu, probabil ca și voi, și mulți alți jucători buni, am alege, desigur, continuarea cea mai logică, anume, desigur, am retrage turnul, aducându-l în joc, de ce nu, prin E3, în felul dat, însă, nu și pentru Laios Porteș. Acesta joacă în stilul lui marelui Mihail Tali, anume, alege continuarea nebun, D3, da, nebun D3, dragi prieteni, lăsând turnul său sub lovitură. Neașteptat. Da, totuși din poziția dată turnul nu poate fi distrus în momentul dat. La distrugerea acestuia ar urma un șah imediat, anume cu nebunul în E3. Singura închidere, fie turnul era fie cu turnul, fie cu dama, ar duce la un șah și un mat într-o mutare. Din poziția dată, din cauza dată, desigur, turnul la momentul dat nu poate fi distrus. Se alege continuarea, Difirmian alege continuarea G6, anume atacă dama, dama înscrie frumos așa un șah, regele advers. După care urmează, desigur, atac la nebun în felul dat. Și din nou, nebunul practic nu poate lovi. Dacă ar lovi totuși cu nebunul, ar urma din nou un șah, încă un șah, la închidere sau la distrugerea calului din poziția dată, desigur, înțelegeți, ar urma și un mat. La distrugerea calului, desigur, ar urma în felul dat. Pentru început, da, dragi prieteni, ar urma întâi nebun F6, luăm sub control câmpul E7, după care apărare de mat sau o continuare, o altă continuare, mat eminent într-o singură mișcare. Scăpare nu mai este. Din cauza dată, totuși, Difirmian, din poziția dată, alege să lovească în sfârșit și distruge turnul advers. Urmează pentru început un șah, regele pleacă imediat într-o călătorie destul de interesantă, regele advers, încă un șah cu dama,
regele ajunge undeva prin C7, lovitură, deci amenințare cu distrugere damei adverse, deci atac la dama adversă, dama lui Firmian se retrage în A8 și urmează continuarea damă F6. Da, dragi prieteni, amenințare de nou mat în câteva mutări. În cauza dată, regele își deschide, de Firmian își lasă un câmp liber pentru, să zicem, pentru fuga regelui său, pentru a fi evacuat. Totuși Porteș ține acest lucru sub control. Nebunul său ia imediat sub control aceste câmpuri, anume încearcă practic din toate pozițiile să-l încolțească pe cât este posibil pe regele advers. Turnul mai lasă un loc liber regelui său din nou pentru evacuare. Urmează turn de 8, la turn de 8 un șah pentru început, în felul dat. Retragerea regelui, dragi prieteni, și lovitură cu nebunul, în felul dat, amenință practic cu mat în câteva mutări, în două mutări. Din poziția dată, dragi prieteni, da, atac la nebun din partea lui Nicolas de Firmian și acordul practic final din partea lui Lajos Porteș, anume continuarea damă de 7, dragi prieteni, sacrificiu damei cu șah. Și din poziția dată, Nicolas de Firmian, dragi prieteni, s-a declarat învins după a 30 mutare, a urmat, a cedat. Ideea este simplă, la retragerea regelui, dacă ar fi retragerea regelui în B8, ar urma, desigur, după cum înțelegeți, un mat în următoarea mutare. La lovitură, haideți să fie așa, ar urma pentru început un șah, desigur regele nu poate să retragă. Nu putem retrage regele anume în D8 la retragere, ar urma apariția unei noi dame și desigur, după cum înțelegeți, din poziția dată, avantaj material absolut colosal pentru Lajos Porteș și desigur partida este încheiată. Da, foarte și foarte interesantă partidă, cel puțin pentru mine, într-adevăr, un mare maestru, la fel, un mare geniu al șahului, îl putem numi, Lajos Porteș. Sper și vouă să vă placă foarte și foarte mult. Dacă v-a plăcut, desigur un like, subscribe, comentariu, susțineți canalul dat. La fel, mulțumesc pentru susținerea voastră. Datorită vouă, practic, am revenit și încerc să creez ceva nou, e destul de interesant pentru voi. Eu am fost Corneliu, vă salut cu drag, desigur, și vă spun până la noi întâlniri. Vă salut!